Bună dimineața și bine v-am găsit la prima ediție Micul Dejun împreună cu Dumnezeu. Vreau să vă spunem că diavolul a încercat în diferite moduri să oprească această binecuvântare care va fi pentru dumneavoastră. Dumnezeu m-a uns cu Duhul Său Sfânt ca să pot să împart această veste bună la celor ce vor să o asculte. Bineînțeles, nu este o obligare. Scopul acestor video sunt ca viața dumneavoastră să fie încurajată în Iisus Hristos. Fiecare i-a fost dat după Harul lui Dumnezeu să vorbească cuvântul lui Dumnezeu și mulțumesc Tatălui că mi-a dat acest har deosebit de a împărți cuvântul Său într-un mod simplu. Haleluia! Tema despre astăzi este ce trebuie să facem în momente dificile. De ce trebuie să facem în aceste momente? Ce trebuie să facem? Pentru că oamenii și sistemul acestei lumi, mai bine spus, ne dau diferite opțiuni. Cum trebuie să facem, cum să acționăm. De exemplu, ai nevoie de bani. Banca îți oferă bani să mergi să iei împrumut, plătești ceva în plus, ai bani să iei. Vine o suferință trupească în viața ta, o boală. Sistemul lumii acesta spune, există doctori buni, foarte buni, care poate poate să te ajute. Nu mă înțelegeți greșit, nu că vorbesc rău împotriva băncii sau împotriva doctorilor. Diferiți oameni, ai nevoie de un sfat. Oamenii spun, există cărți psihologice, există cărți înțelepte sau există cutare om care are înțelepciune. Dar vreau să vă spun ceva. Cuvântul lui Dumnezeu spune că noi putem să ne punem nădejdea în Dumnezeul nostru. Și ceea ce vreau să vă provoc cu aceste filmări este ca tu și eu, de asemenea, să ne punem nădejdea în Dumnezeul nostru mare. Și primul punct este, încrede-te și smerește-te sub mâna lui Dumnezeu, căci El este drept. Haleluia! Atunci când noi înțelegem în viața noastră că Dumnezeu este un Dumnezeu drept, atunci când se întâmplă în viața noastră, nu va mai trebui să ne simțim stresați, condamnați, că poate am păcătuit sau poate că am făcut, măcar că dacă ai greșit, ai oportunitatea în orice moment ca tu să spui, Domnul meu Iisus Hristos, accept jertfa ta, că tu ai murit pentru păcatele noastre, accept că tu ai murit pentru mine și pentru păcatul meu și nu contează cât de mare este păcatul care l-ai făcut, nu mă înțelege greșit, nu sunt pentru păcat, dar știu că Iisus a plătit pentru păcatul tău. Și ce vreau, cum am spus, în ziua de azi sunt diferite opțiuni care tu să nu te smerești sub mâna lui Dumnezeu și să te bazezi pe dreptatea lui Dumnezeu. O întrebare vă spun, gândiți-vă, de ce pe vremea lui Iisus nu toți, dar mulți oameni apelau la puterea lui Dumnezeu, apelau la miracolul lui Dumnezeu. Nu erau alte opțiuni. Medicina nu era la nivelul în care este ziua de astăzi. Probabil că vameșii luau taxe, dar nu-i că acolo spune Biblia că erau vameși care luau taxe și poporul suferia. Cezar era cel care lua taxe, plăteau tribut. Probabil că nu erau bănci pe vremea aceea la nivelul care sunt în astăzi, să-ți dea un împrumut, să-ți cumpere o casă sau o mașină. Să eu știu ce. În ziua de azi nu vorbesc de faptul că în ziua de azi am observat că pentru unii oameni nici măcar banca nu le mai dă pentru că situația financiară în unele țări a fost tragică. Și atunci nici măcar banca n-a mai avut încredere. Vă dați seama cum lucrează, eu îl numesc, mai bine spus, este un sistem care diavolul profită și caută să distrugă viețile oamenilor. Mai întâi le dau în abundanță și apoi le ia și ține sclavi. Mulți oameni când au pierdut banii sau au pierdut averile lor, s-au gândit mai bine ar fi să se omoare. Haideți să luăm câteva pasaje. Se află 1 Petru, capitolul 4, de la versetul 12 la versetul 16 și spune așa. Pentru că de multe ori se întâmplă în viața noastră anumite lucruri și îți de mirat, cum ar veni, mai bine spus, mintea noastră nu le pricepe. De ce s-au întâmplat lucrurile astea? Și spune așa, prea iubiților, nu vă mirați de încercarea de foc din mijlocul vostru care a venit peste voi să vă încerce ca de ceva ciudat care a dat peste voi. Dimpotrivă, bucurați-vă întrucât aveți parte de patimile lui Hristos, ca să vă bucurați și să vă veseliți și la arătarea slavei Lui. Dacă sunteți batjocoriți pentru numele Lui Hristos, ferice de voi, fiindcă Duhul Slavei, Duhul lui Dumnezeu se odihnește peste voi.
Nimeni din voi să nu sufere ca un ucigaș sau ca un hoț sau ca un făcător de rele sau ca unul care se amestecă în treburile altuia. Dimpotrivă, dacă suferă, să sufere pentru că este creștin, să nu-i fie rușine și să proslăvească pe Dumnezeu pentru numele acesta. Vreau să vă spun, a fi creștin înseamnă a și suferi pentru Hristos. Poți să nu suferi pentru Hristos, este destul să taci din gură. Dacă tu taci din gură și ești cu toată lumea de acord, nu o să ai suferințe în privința aceasta. Duhul Domnului nu va fi nevoie să dignească peste tine. Dar când îți vei deschide gura și vei mărturisi despre Domnul vieții tale, despre Domnul Iisus, sau dacă încă nu mărturisești, când o vei face, vei avea persecuții. Vor fi oameni care vor fi împotriva ta, vor fi oameni care nu vor fi de acord cu ce spui, vei avea rezistență, oameni vor fi care te vor urâ, oameni vor fi care te vor da la o parte, vei pierde poate pe cei care tu iubeai, dar se merită. Vă spun sincer, se merită pentru că Dumnezeu este capabil, așa cum spune în Psalm, spune că Dumnezeu poate să facă și pe dușmanul tău, poate să ți-l facă prieten. Aleluia! Haideți să mai citim încă câteva versete în capitolul 5, de la versetul 5 la versetul 8, spune așa: tot așa și voi, tinerilor, fiți supuși celor bătrâni și toți în legăturile voastre să fiți împodobiți cu smerenie, căci Dumnezeu stă împotriva celor mândri și dă mândri, dar celor smeriți le dă har. Și aici spune, smeriți-vă, dar sub mâna tare a lui Dumnezeu, pentru că la vremea lui El să vă înalțe. Și aruncați asupra lui toate îngrijorările voastre, căci însuși se îngrijește de voi. Amin. Ce frumoasă veste! Aruncați asupra lui toate îngrijorările voastre. Așa că astăzi, în această dimineață, dacă te-ai trezit cu stres sau te-ai trezit cu gânduri care îți spune încă n-ai rezolvat ceea ce trebuia să rezolvi, încă n-ai plătit rata la bancă sau încă n-ai reușit, aici spune, lasă această grijă în mâna lui Dumnezeu. Pune-ți nădejdea în Dumnezeu și El va lucra în viața ta. Psalmul 37, în Psalmul 37 spune că Domnul să-ți fie desfătarea ta și El îți va da tot ce îți dorește inima. Ce minunat! Spune să nu te uiți scujind la cei ce fac răul. Din ce cauză? Pentru că dacă te uiți la ceilalți și te compari cu ceilalți, te uiți că ei prosperă, dar tu treci prin situații dificile și te uiți că ei fac rău și totul îți prosperă, vreau să-ți spun, atenția ta va atrage aceleași lucruri și în viața ta. Mai devreme sau mai târziu, uitându-te la ei și analizând lucrurile astea și meditând la lucrurile astea, nu va trece mult timp și vei deveni ca și ei, vei face ca și ei. Dar tu țineți, așa cum spune în Evrei, ochii țintiți spre căpetenia, spre Domnul Iisus Hristos. Al doilea punct spune, nu asculta minciunile diavolului, stai pe promisiunile lui Dumnezeu. Cum am spus, nu asculta minciunile diavolului. Diavolul în ziua de azi încearcă să te mintă în orice fel, că tu nu ești demn, că tu nu ești demnă, că Dumnezeu nu-ți dă pentru că tu ai păcătuit sau trebuie să faci ceva ca să meriți situația ta rezolvată. Dar haideți să citim un pasaj, se află în Matei, capitolul 6. Cât de frumoasă este această promisiune. Matei, capitolul 6. Și spune așa: uitați-vă la păsările cerului, ele nici nu seamănă, nici nu seceră, nici nu strâng nimic în grânare și totuși Tatăl vostru cel ceresc le hrănește, oare nu sunteți voi cu mult mai mult de preț decât ele? Și haideți să mai mergem într-un alt capitol, Luca, capitolul 11, dacă mi-aduc aminte bine, 12, Nu, am spus bine. Luca, capitolul 11, versetul 11 și versetul 12, care spune așa: cine este tatăl acela dintre voi, că dacă îi cere fiul său o pâine, să-i dea o piatră? Și ori dacă cere un pește, să-i dea un șarpe în loc de un pește? Sau dacă cere un nou, să-i dea o scorpie? Deci dacă voi care sunteți răi, versetul 13 spune: dați darul bune copiilor voștri, cu atât mai mult Tatăl vostru cel din cer va da Duhul Sfânt celor ce cer. Înțelegeți? Dacă noi ca oameni, mai bine spus, oamenii
din această lume, tații din această lume, se gândește să dea lucruri bune fiilor săi, cu atât Dumnezeu, care este divin, care este dragostea perfectă, se gândește să-ți dea ție lucrurile. Amin. Haideți să citim mai departe. Haideți să vă trimit la o promisiune extraordinară, se află în Psalmul 23. Psalmul 23, de multe ori în situațiile prin care am trecut în viața mea, ca să vă spun sincer, de multe ori am rămas fără mâncare sau fără bani de benzină. Mi-aduc aminte că rămâneați fără mâncare și am pus mâna pe frigider și am spus în numele Domnului Iisus să fie legume, să fie carne, să fie tot ce trebuie. Știți ce s-a întâmplat? Cineva a venit la mine, mi-a adus pui, cineva mi-a adus legume și toate altcineva odată m-a sunat și mi-a făcut cadou 2 iepuri și diferite lucruri care Dumnezeu le-a făcut posibile în viața mea. Mi-aduc aminte, în România am plecat odată cu 40 de euro din Italia să mă duc să slujesc acolo și timp de 2 săptămâni de zile Dumnezeu s-a îngrijit de mine. Oameni mă invitau să mănânc, oameni mi-aduceau acasă de mâncare, nu știam niciunde măcar să dorm. Dumnezeu s-a îngrijit într-un mod extraordinar. Când a trebuit să mă întorc înapoi, n-aveam nici bani de bilet, cineva mi-a făcut bilet cu scont la casa de bilete, acolo unde am fost, la un magazin unde se vindea bilete și mi-a scos de sub, m-am dus să plătesc și n-aveam bani destui și mi-a scos de sub unul scontat, mi-a scos un bilet și am zis, Haleluia, Tată, și am ajuns acasă. Diferite lucruri care Dumnezeu le-a permis în viața mea pentru că El le-a permis binecuvântările sale pentru că El este bun. Totodată s-a întâmplat să rămân fără benzină și trebuia să duc un frate, eram la adunare și trebuia să duc un frate acasă. Și știi ce se întâmplă? Eram în timpul ăla de și închinării și îmi venea gândul, cum să-l duci tu pe fratele ăsta acasă? El trebuie să vină acasă la tine, n-ai nici benzină. Și știi ce s-a întâmplat? Am fost la cineva și cineva mi-a făcut cadou 10 euro. Mi-a spus, ia 10 euro ca să ai. Haleluia, am avut bani și de benzină. Vă spun aceste mărturii ca să vă încurajez. Dumnezeu este bun și este un Dumnezeu drept. Așa că n-asculta minciunile diavolului care spune că nu o să reușești, care spune că Dumnezeu nu-i pasă de tine. Lui Dumnezeu îi pasă de tine. Biblia spune, în Ieremia spune că El are gânduri de pace, are gânduri bune față de tine și vrea să-ți dea un viitor și o speranță. Haideți să citim Psalmul 23. Dacă l-ai citit și îl cunoști, citește-l astăzi cu o nouă perspectivă, citește-l ca și cum nu l-ai citit niciodată și sunt convins că Dumnezeu va lucra prin acest cuvânt în viața ta și te va încuraja enorm. Pe mine, de fiecare dată când citesc acest psalm mă încurajează foarte mult. Domnul este păstorul meu și nu voi duce lipsă de nimic. Ai, tu spui, frate, dar câte probleme am, tu spui că nu lipsă de nimic. Eu nu-ți spun că situațiile nu vor veni, dar îți spun că Dumnezeu te poate aduce. Așa cum spune Iacov, bucurați-vă când treceți prin diferite încercări, căci răbdarea își face lucrarea și nu vă duce lipsă de nimic. Încrede-te în Dumnezeu. Mai departe, citim, El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Adică El te duce unde să te odihnești, să stai în odihna lui Dumnezeu. Mai departe, îmi înviorează sufletul. Este și pace aici. Mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Aleluia! Te povățuiește din pricina, te călăuzește din pricina numelui Său. Nu pentru că tu meriți ceva sau eu merit ceva. Și chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, aici nu spune că valea umbrei morții nu va veni. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, că Tu ești cu mine. Aici spune, chiar dacă trec prin situații dificile, sau mai bine spus, au venit situații dificile în viața mea, eu nu mă tem de nimic, căci Tu ești cu mine. Tu iau și nu iau a Ta mă mângâie. Tu mă întinzi fața împotriva mei, mungi capul cu un lemn, adică mă ungi cu putere și paharul meu este plin de dă peste el. Paharul semnifică prosperitate, mai bine spus. Vă aduceți aminte că prima minune, dacă vă aduceți aminte, a fost Moise a pus toiagul în Nil și s-a făcut un sânge. Prima minune a lui Isus a fost că Isus a transformat apa în vin. Ce înseamnă asta? Prosperitate, veselie. Nu? Vinul, asta înseamnă. Acum fac un exemplu lumesc, oamenii când beau vin, ei se veselesc, pentru că asta significă, nu? Asta înseamnă. Tu îmi întinzi fața împotriva și mei, mușca un de lemn și parul este plin de dă peste el, adică binecuvântarea lui Dumnezeu va fi în așa măsură că dă peste tine. Dumnezeu te vrea atât de binecuvântat încât să poți să dai și celor ce nu au. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilor mele. Haleluia! Cât este de bun Dumnezeu! Și totodată,
Vreau să vă mai duc într-un pasaj, se află Filipeni, capitolul 4, cu versetul 6 și spune așa: nu vă îngrijorați de nimic și în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu prin rugăciuni și cereri cu mulțumiri. Nu vă îngrijorați de nimic, n-are rost. Oricât, măcar că spunem, dacă o traducere spune, ați mai adăuga o oră la viața dumneavoastră dacă vă îngrijorați, de ce nu? Nu se poate așa ceva, așa e. Și aici spune: am de toate și sunt în belșug, sunt bogat, spunea Pavel, când am primit prin Epafrodit și mi-ați primit un miros de bună mireasmă, jertfă bine primită și plăcut Dumnezeu. Și Dumnezeul meu să îngrijească de toate trebuințele voastre după bogăția sa în slavă în Iisus Hristos. Cineva spunea că nu din bogăția sa, dar după bogăția sa. Adică niciodată nu se va mai termina. Bogăția sa este infinită, mai bine spus. De aceea, haideți să ne bucurăm mai departe cu câteva versete și haideți să învățăm puțin despre cine este diavolul. Diavolul este acela care vrea să ne mintă, să ne intimideze. Diavolul este acela care vrea să aducă necaz în viețile noastre. Ioan 10, cu 10, haideți să citim puțin. Pentru că foarte mult contează să știm cine este El și ce vrea El de fapt de noi. El te urăște. El te urăște, El îți dorește ca tu să fii distrus. Și Biblia spune așa, Ioan 10 cu 10 spune: hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpădească. Eu am venit ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Haleluia! Ce veste bună! Belșug înseamnă belșug în orice privință. Dumnezeu ne vrea în belșug de pace, în belșug de bucurie, în belșug chiar de finanțe, chiar de resurse materiale, belșug în orice ale vieții. Nu că noi am trăit, nu că eu am împlinit aceste lucruri. Dumnezeu lucrează în viața mea zilnic, mă crește, mă dezvoltă. Este ca și cum mergi într-o sală de sport. Cineva poate să ridice 50 de kg, dar cineva începe cu 30 de kg să ridice la pectorali. Așa și eu mă dezvolt și dumneavoastră puteți să vă dezvoltați în credința în Dumnezeu. În alt capitol, în Ioan, capitolul 8, de la versetul 42, spune așa: Iisus le-a zis: dacă ar fi Dumnezeu Tatăl vostru, m-ați fi iubit și pe mine, căci eu am ieșit și vin de la Dumnezeu, n-am venit de la mine însumi, și El m-a trimis. Pentru ce nu înțelegeți vorbirea mea? Pentru ce nu puteți asculta cuvântul meu? Și fiți foarte atenți aici, versetul 44, ce spune: voi aveți pe tată, pe diavol, și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El, de la început, a fost un ucigaș. Diavolul este un criminal și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Diavolul vine cu minciună în viața ta și îți spune: n-ai să reușești, n-ai să poți, ești prea mic, ești prea bătrân, când crezi tu că o să poți să reușești să faci ce ți-ai pus? Dumnezeu îți spune. Haideți să luăm împreună această promisiune, pentru că pe mine atât de mult m-a încurajat. Filipeni, capitolul 1, spune așa: Filipeni, capitolul 1, versetul 6 spune: sunt încredințați că acela care a început în voi această bună lucrare o va izbăvi până în ziua lui Iisus Hristos. Haleluia! Ce veste minunată! Că ceea ce a început Dumnezeu în viețile noastre, El o va duce la bun sfârșit. Amin. Haleluia! De aceea, punctul 3 este: continuă relația ta cu Tatăl. Indiferent de ce se întâmplă în jurul tău, indiferent de circumstanțele vieții tale, continuă să te încrezi în Tatăl. Și haideți să citim câteva versete în Matei, capitolul 6. Și spune așa: nu vă strângeți comori pe pământ unde le mănâncă moile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comori în cer unde nu le mănâncă moile și rugina și unde hoții nu le sapă și nu le fură.
Pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră. Ochiul este lumina trupului. Dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că dacă lumina care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta? Nimeni nu poate sluji la doi stăpâni, că sau va urâ pe unul și va iubi pe celălalt, sau va ținea la unul și va nesocoti pe celălalt. Nu puteți sluji lui Dumnezeu și lui Mamona. De aceea vă spun, nu vă îngrijorați de viața voastră, gândiți-vă ce veți mânca sau ce veți bea, nici de trupul vostru, gândiți-vă cu ce vă veți îmbrăca. Oare nu este viața mai mult decât hrana și trupul mai mult decât îmbrăcămintea? Uitați-vă la păsările celor, ele nici nu seamănă, nici nu seceră și nici nu strâng în grânare și totuși Tatăl vostru cel ceresc le hrănește. Oare nu sunteți voi cu mult mai mult de preț decât ele? Și apoi, cine dintre voi, cum am spus, îngrijorându-se poate să adauge măcar un cot la înălțimea lui? Și de ce vă îngrijorați de îmbrăcăminte? Uitați-vă de băgarele de seamă, cum cresc câinii de pe câmp, ei nici nu torc, nici nu țes. Și totuși vă spun că nici chiar Solomon, în toată slava lui, nu s-a îmbrăcat cu unul din ei. Așa că dacă astfel îmbracă Dumnezeu iarba de pe câmp, care astăzi este, dar mâine va fi aruncată în cuptor, nu vă va îmbrăca El cu mult mai mult pe voi puțin credincioșilor? Nu vă îngrijorați, dar zicând ce vom mânca sau ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca, fiindcă toate aceste lucruri neamurile caută. Tatăl vostru, Biblia spune, Cel ceresc știe că aveți trebuință de ele. Căutați, aici vreau să ajung, că este un verset care eu îl iubesc foarte mult și care mă încurajează și, cum am spus, acest verset mi-a dat titlul punctului 3, spune căutați, continuă relația cu Tatăl, spune așa, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Nu vă îngrijorați dar de ziua de mâine, că ziua de mâine se va îngrijora de ea, însă ajunge zilei în cazul ei. Aici spune, căutați mai întâi împărăția, caută, continuă să-L trăiești pe Tatăl, continuă să-L cauți pe Tatăl și atunci El va putea lucra în viața ta. Tată, vin în prezența Ta și îți mulțumesc pentru acest cuvânt, Tată. Îți mulțumesc că Tu vei lucra în viața celor ce au ascultat, Tată, dacă ei vor amesteca acest cuvânt cu credință. Tată, îți mulțumesc că Tu mi-arăți în acest moment, Tată, că persoane bolnave vor fi vindecate. Îți mulțumesc că oameni cu datorii, Tată, vor reuși să achite datoriile, Tată, prin credința în Tine, Tată. Îți mulțumesc că în acest moment mi-arăți că suflete noi, prin acest mesaj, Tată, se vor întoarce în împărăția Ta. Și vreau să spun, dacă încă nu-L cunoști pe Iisus Hristos ca Domn și Salvator, ai oportunitate în această dimineață. Poți să spui împreună cu mine această confesare, poți să mărturisești împreună cu mine cine este Iisus, ce a făcut El și atunci vei intra în Împărăția Lui Dumnezeu. Biblia spune așa, dacă tu crezi din toată inima că Iisus și-a dat viața pentru tine, că El a murit și a înviat și că stă la dreapta lui Dumnezeu, tu aparții Împărăției Lui Dumnezeu, tu intri în această împărăție minunată și nu vei mai fi un cetățean pământean, dar vei fi un cetățean al Împărăției Lui Dumnezeu. De aceea, dacă crezi din toată inima, mărturisește cu voce tare împreună cu mine în acest moment. Tată, în numele Domnului Iisus vin în prezența Ta și Te rog să mă ierți pentru păcatele mele, Te rog să mă ierți pentru greșelile mele. Ajută-mă să Te cunosc, ajută-mă să înțeleg cine ești și Iisus, Te accept în viața mea și accept sacrificiul Tău, accept că Tu ai murit și că Tu ai înviat pentru viața mea. Și îți mulțumesc că Tu ai murit și ai înviat pentru păcatele mele și acum ești la dreapta lui Dumnezeu. Și îți mulțumesc, Tată. Și totodată, în acest moment, poți să-i spui lui Iisus, te boteze cu Duhul Sfânt și cu putere. El poate, El a spus, Ioan spunea că după mine va veni unul care eu nu sunt vrednic nici măcar să-i leg cu relele la încălțăminte și spune, El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Tu poți să-i spui lui Iisus în acest moment să te boteze cu Duhul Sfânt și cu putere. Iisus, te rog, botează-mă cu Duhul Sfânt și cu putere. Și poți să-i spui, din acest moment ai autoritate asupra Duhului răutății, să știi, drag ascultător, ai autoritate și tu poți să spui în acest moment că diavolul nu mai are putere în viața ta. Poți să spui chiar în acest moment, diavole, nu ai nicio putere în viața mea, în numele Iisus Hristos îți interzic să te apropii de familia mea, din acest moment eu nu mai aparțin ție și aparțin lui Dumnezeu. O, Tată, îți mulțumesc în numele Iisus. Amin. Laudă-L pe Dumnezeu în această zi și bucură-te. Ce trebuie să faci în momente dificile? Puneți nădejdea în bunul Dumnezeu. Încrede-te și smerește sub mâna lui Dumnezeu, căci El este drept.
Nu asculta minciunile diavolului și stai pe promisiunile lui Dumnezeu și continuă relația ta cu Tatăl. Ne vedem la o nouă ediție. O zi binecuvântată să aveți!